Numele meu este Alexander Degeanski, sunt fermier din România, județul Timiș, comuna Giulvăz. Sunt fermier de o viață, pot zice că m-am născut în fermă. Sunt fermier de a treia generație. Suntem specializați în culturile mari, convenționale, grâu, porumb, soia, rapiță, floarea soarelui. Din cele 5.000 de hectare de teren pe care le administrăm, o foarte mare importanță o alocăm utilizării raționale a ierbicidelor și pesticidelor și tocmai acesta este un motiv pentru care eu personal am ales merg cu Agrifac și să fiu chiar prima mașină din România dotată cu sistemul de spot spray Green on Green, pentru că economiile vorbesc de la sine. Economii de până la 80-90% în cultura florii soarelui sau a rapiței. Am avut o colaborare extraordinar de bună cu toți cei de la Agrifac cu care am intrat în contact, la echipa de gânzări, la echipa de service, la echipa de R&D și consider că așa este un model de business sănătos de a face business cu plăcere. Dar recomand fermierilor care nu cunosc și sunt încă în dubii să încerce să solicite un utilaj de probă sau să vină chiar la mine oricând, cu mare plăcere primesc pe oricine. Bună ziua! Numele meu este Secoșan Cătălin, lucrez la Forest and Biomass România de 9 ani ca mecanic agricol și de un an de zile a venit acest utilaj la noi în fermă. De când a venit utilaj la noi în fermă, zic eu că lucrul nostru s-a ușurat într-un fel. Avem și este dotat cu camere care ne ajută foarte mult la o economie de erbicide și pesticide și deocamdată eu sunt foarte mulțumit de acest utilaj. Până acum probleme nu au fost majore cu el, din punctul meu de vedere este ok.